Cât ne bucurăm cu toții că e Domnul aproape, când simțim ca ucenicii pașii Lui pe ape, cum am vrea cerească stare să ieșim înainte, să-i îmbrățișăm ființa fără de cuvinte. Câte gânduri minunate am avea, îi spune, să-i slăvim în mii de feluri dulcele Lui nume. Orice binecuvântare e atunci ca un soare, ce din zor ne luminează dulcea Lui cărare. Câte daruri, fără număr, noi primim în lume, de la Domnul ce în iubire ne-a chemat pe nume. Ne-a chemat să-i fim alături, să-i urmăm calvarul, să mărturisim în urmă dragostea și harul. Însă cât de trist, când iată prea firești se pare, ne lăsăm cuprinși prea lezne de îngrijorare. Chiar când țarina muncită nouă ne rodește, atunci inima învulbată ni se împietrește. Și gândim precum bogatul, cam avea de toate, uitând mila și dreptatea care tot împarte. Ne grăbim la fel să spunem, fără de păsare, să putem, bea și mănâncă toate sale tale. Și uităm ca al nostru suflet nici bea, nici mănâncă. Hrana Lui este cuvântul, pâinea vieții sfrântă. Adevărul sfânt ce Duhul nostru întărește, chiar și atunci când trupul nostru rabdă, ori postește. Doamne, leagă-ne cu lacrimi de-a Ta sărăcie, să Te avem numai pe Tine, singura avuție. Iar ale Tale daruri multe ce ne dai în lume, să le folosim pre slava dulcelui Tău nume. Astfel să-Ți cunoaștem pașii, când Tu vii pe ape, ori pe lacrima iubirii de pe noi.